Mă auzi? Da, da, te aud. Ok. Și fac. Stai. Așa că trebuie să setez multe chestii pe aici să meargă. Poți să scrii recording pe telefon cu aici frate. Păstrez start. Trei. Yeah. Stai. O să-ți placă. Ok. Uite, ok, ești pregătit? Da. Gata, s-a trezit. Neața Isis. Gata, bă, Isis. Ce faci? Gata, bă. Ai văzut ce șmecher sunt? Te urăsc. Și eu. Și eu Eu te iubesc. iubi și eu te iubi. I-a zis lui, bă, chiar pe goană să vezi ce... Aoleu. Nu vreau, dormeam și liniștit și încep să aud boss music, ești de bun. Te-ai trezit? Bă, l-a Da. trezit pe ăsta cu alarma nucleară.